Martinus, iată, este și el titular din primul minut. Începe partida cu o pasă pe care o dă Vajvari în flancul stâng spre Paul Batin în duel cu Martinus, ajutat de Dimitrov. Bulgarul are poziție bună din care poate centra gol! 1-0 pentru FC Botoșani din minutul 4. Înscrie Otilo Hodnog. Eroare mare în defensiva oltenilor, care, iată, se vede învinsă după doar 4 minute. Dimitrov primește în spatele lui Vătăjelu. Are timp să își așeze această minge pentru centrare. Trimite pe bara a doua, iar Hodnog, nemarcat, reușește al doilea gol al sezonului. A doua etapă consecutivă cu gol pentru Otilo Hodnog, cel care nu marcase până la meciul cu ASEA. Iată, superioritate au avut moldovenii în zona lui Vătăjelu. Achim a strâns în centru, Popov a stat destul de departe. Mari erori în defensiva echipei lui Emil Sândoi. Pentru Băluță, bună preluarea lui Băluță, bună și pasa pentru Bawab. Gol! 1-1. Să vedem dacă rămâne 1-1. Miklos Nog nu a ridicat fanionul. Mingea a fost introdusă în poartă de Nuno Rocea. Oltenii se bucură. Mingea ar fi intrat în poartă și fără devierea, fără ajutorul lui Nuno Rocea. Iată-l pe Taher Bawab, nu se pune problema de offside. Golul este valabil, e pe linia mingii Nuno Rocea în momentul în care Bawab trimite pe lângă Plamen Iliev, astfel că protestele celor de la FC Botoșani, chiar Andrei Ivan, poate e mai inspirat Martinus de această dată, da? Oh, ce eroare face Bălgrădean, care reușește totuși să evite golul. Martinus a trimis bine, mingea a căzut în fața lui Ivan, acolo în 6 metri. Ivan dă invers, iar din acest efect probleme, Bălgrădean respinge Iliev șutul lui Andrei Ivan. Am văzut pe acea reluare că mingea nici măcar nu s-a apropiat foarte mult de linia porții, dar rămite să fi trecut dincolo. Martinus în duel cu Vătăjelu, expus Vătăjelu, Martinus vine cu centrarea pe bara a doua, Otilo Hodnog nu reușește să pot fi folosiți de Emil Sândoi. Să vedem că absențele lui Zvoranu și Aca sunt suplinite. Aici greșește Cai. O lipsă de comunicare cu Bălgrădean. Până la această partidă, Cai a dovedit că e foarte sigur pe un municipal din Botoșani. Iată faza de mai devreme. O repunere lungă acolo a lui Axinte, devierea lui Cordoș. Minge pe care Cai ezită să o lovească, s-a întors acolo ca și când ar fi vrut să trimită către propriul portar, însă era riscant să lovească mingea cu capul. Îl preferă pe Vajvari, de acolo la Dimitrov. Centrarea bulgarului spre Otilo Hodnog! Ho-ho! Senzațională reușita lui Otilo Hodnog. Minutul 42. Fantastic golul pe care îl marchează Hodnog. Se plângea pe vremea lui Leo Grozavu că nu e folosit mai des, deși juca destul de mult, n-a avut un randament bun. Iată însă că venirea lui Cristi Pustai îi priește lui Otilo Hodnog. Gol etapa precedentă cu ASEA Târgu Mureș, două reușite în această primă repriză cu CSU, a doua de-a dreptul formidabilă. Și așa a vrut să dea, nu e o nimereală, iată-l pregătindu-se pentru execuție. Bălgrădean surprins
A doua pasă de gol pe care Dimitrov o dă lui Attila Hodnog. Fantastică execuție. Merită toate reluările disponibile. Dimitrov, bulgarul la Martinus. Primește Cabrera, un șut bun. Însă pe direcția lui Cristi Bălgrădean nu mai are prof, blochează mingea lui Ivan Zlatinski. Schimbă în dreapta la Băluță, în duel cu Axinte, îi lasă dreptul liber, Axinte. Băluță centrează în blocaj, trimite cu stângul pentru Nuno Rocea. Poziție foarte bună a lui Nuno Rocea, însă autorul golului Craiovei nu reușește să trimită în poartă ratată și poltenii în continuare nu fac schimbări. Martinus! 3-1 pentru FC Botoșani. Un gol care îi poate fi atribuit în mare măsură lui Cristi Bălgrădean. Era o minge pe care o putea ajunge fără probleme portarul Craiovei. A dat să iasă, după care s-a retras. N-a reușit să-l blocheze pe Martinus, iar Craiova nu cred că poate evita înfrângerea. Nu la cum a arătat jocul ofensiv în repriza a doua al Craiovei. Pentru că în prima parte lucrurile s-au legat destul de bine. Iată pasa pe care o dă Cabrera. Aici Bălgrădean dă să iasă, face un pas înapoi, după care mai vine unul în față, însă era deja prea târziu. Martinus înscrie un gol foarte frumos. E prima sa reușită în acest sezon. Bawab să devieze, afară de faza din care a ieșit golul lui Nuno Rocea. Bawab n-a făcut nimic notabil. Aici Zlatinski ia direct cartonașul roșu pentru o intrare tare asupra lui Cabrera și lucrurile se clarifică total din acest moment. Vom vedea pe reluare intervenția lui Zlatinski. Inițial Horațiu Feșnic a lăsat avantaj, însă iată pe Zlatinski, se duce cu piciorul acolo, cu talpa în față. Cred că prea târziu își dă seama de ce a făcut. Cartonaș roșu pe deplin meritat de internaționalul bulgar al lui Cabrera, care i-a adus cartonașul roșu. Era un risc destul de mare totuși. Acum Ivan marchează în minutul 92. Andrei Ivan înscrie. Mai au un gol de recuperat oltenii. Să vedem dacă mai au timp, pentru că a rămas puțin peste un minut până la finalul întâlnirii. Iată-l pe Bancu, ce pasă dă Bancu, senzațională viziunea lui Nicușor Bancu. Și iată ce poate face Andrei Ivan atunci când mingea e aproape de el, nu așa cum s-a întâmplat în startul reprizei secunde. Careu de echipa lui Sândoi și cred că aici se termină meciul, odată cu faultul pe care Nicușor Bancu îl face în duelul cu Axinte. Au expirat cele 3 minute de prelungire. E posesie pentru Botoșani. Axinte ajutat de cel care l-a faultat mai devreme, scapă de crampe. Cât de mult a așteptat Botoșaniul o nouă victorie în Liga 1. Succesul cu CSMS Iași a venit pe 11 august. Trecut 2 luni de atunci, 2 luni și o săptămână.